Marketing in Gambling Forum 2018. Vă propun să începem prezentarea mea cu un exercițiu de evaluare și de imaginație. Aveți un casino, o sală de jocuri sau o rețea de săli de jocuri, agenții de pariuri sau chiar un site de casino online. Cât de mulțumiți sunteți de partea de marketing a business-ului vostru? Cât de important credeți că este marketingul pentru succesul business-ului? Și aș adăuga la aceste două întrebări încă una. Cine este artistul din imagine? Este John Lennon, bineînțeles, unul dintre cei 4 Beatles și compozitorul unei piese de excepție, Imagine. Și de aceea vă propun să continuăm cu ceea ce numesc eu momentul John Lennon. Imaginați-vă. Imaginați-vă cum ar fi dacă marketingul ar funcționa perfect, cu resurse optime și rezultate maxime. Imaginați-vă cum v-ați simți ca CEO, proprietar, general manager, dacă ar fi cineva în echipa noastră care să știe, să poată, să vrea și să fie pasionat să organizeze eficient și profesionist marketingul casinoului dumneavoastră. Aș continua acest moment John Lennon cu o definiție personală pentru casino marketing. Casino marketing înseamnă să ne uităm cum este acum casinoul nostru, să ne imaginăm cum ar trebui să fie și să transpunem această transformare din viziunea noastră în viața reală. Am fost inspirat pentru prezentarea de astăzi de o carte cu totul deosebită, scrisă de Edward de Bono, 6 pălării gânditoare. În 1985, Edward de Bono publica una dintre cele mai cunoscute cărți ale sale, Six Thinking Hats. De Bono este și cel care a lansat metodele gândirii laterale și a gândirii paralele. Cartea prezintă o metodă de gândire rapidă, simplă și eficace pentru evitarea confuziei în procesele de luare a deciziei. Cele 6 pălării de 6 culori diferite sunt cele pe care să le purtăm pe rând astfel încât să separăm informațiile de emoții, logica de speranță și prudența de creativitate. De aceea am decis să intitulez prezentarea mea de astăzi cele 7 pălării gânditoare ale unui casino marketing manager. De ce 7? Pentru că, în primul rând, 7 este numărul norocos dintr-un casino și apoi chiar avem 7 roluri diferite pe care le aplicăm ca și marketing manager aproape în fiecare zi. Bineînțeles că putem da acestui titlu un design mai apropiat de domeniul nostru. Ca și casino marketing manager avem în fiecare zi o mare problemă de confuzie datorată sau cauzată de acest număr imens de elemente pe care trebuie să le luăm în considerare. Am reprezentat aici doar o mică parte dintre ele, dar întrebările rămân. Ce este important? Ce este urgent? Cu ce să începem? Ce este prioritar? Cum să organizăm toate procesele în care intervin aceste elemente? Și de aici să discutăm despre cele 7 pălării. Prima pălărie, pălăria albă, este aceea pe care o purtăm la modul figurat, desigur, atunci când ne asumăm rolul de cercetător-explorator. Un marketing manager pasionat își pune mereu o serie de întrebări despre toate aspectele business-ului, clienți, management, resurse, situația actuală, schimbările necesare, concurență, oportunități și așa mai departe. O parte din aceste întrebări le-am listat în acest slide. Cine suntem noi? Cine vrem să fim? Cum este perceput casinoul nostru din exterior? Dar din interior, cine sunt clienții noștri? De câte feluri sunt ei? De unde vin? De ce au ales casinoul nostru? Cum ajung la noi? Ce așteptări au? Cât de mulțumiți sunt de serviciile pe care le primesc? Care sunt cele mai frecvente nemulțumiri? Ce spun clienții noștri despre noi? Ce spun rapoartele și cifrele noastre despre noi? Cum am putea avea mai mulți clienți? Ce fel de clienți am dorit să avem? Cum putem comunica cu ei? Ce ar trebui să facem pentru ca satisfacția clienților să fie mai mare? Cum sunt organizate activitățile casinoului? De ce așa și nu altfel? Ce rezultate dau acum? Cum am putea să le organizăm mai bine? Cât de ușor sau cât de greu este să le schimbăm? Ce rezultate am avea dacă am face aceste schimbări? Cu ce ar trebui să începem? Ce este important, ce este urgent? Ce resurse avem? Ce resurse ne mai trebuie?
de la cine le putem obține, cine ne ajută, cine se opune, cu cine colaborăm, cu cine concurăm, care sunt argumentele și punctele noastre tari, dar cele slabe, care sunt noutățile din domeniul nostru, tehnologii noi, concurenți noi, ce device-uri noi s-au lansat pe piață, cum le folosesc clienții noștri, cum le-am putea folosi noi. Bineînțeles că întrebările nu se termină aici, dar slide-ul s-a terminat și ca urmare am ales să continuăm cu o mențiune foarte importantă. Atunci când purtăm pălărie albă, matematica nu este o opțiune, ci o obligație. Numerele, statisticele, graficele, tendințele, modelele matematice, formulele și analizele bazelor de date sunt aspecte elementare ale marketingului unui casino. Pălăria portocalie, inovator, inventator. Este clar că una dintre așteptările principale legate de marketing este partea de creativitate și de inovație. Noutățile pe care le propunem trebuie să fie ancorate în realitatea casinoului, consistente cu domeniul nostru de activitate și, mai important decât orice, să fie propuse privind lucrurile din perspectiva clienților. Ca urmare, ca și Casino Marketing Manager, îți recomand să fii orientat către schimbare, să fii dispus să renunți la zona ta de confort și să-i determini și pe ceilalți să facă același lucru. Nu e deloc ușor, crede-mă. Capabil să adaptezi la situația casinoului tău acțiuni și schimbări pe care le-ai văzut în alte casinouri sau chiar în alte domenii de activitate, de la care putem învăța. Hoteluri, restaurante, cluburi, hipermarketuri, linii aeriene, aeroporturi și multe altele. Dar incapabil să copiezi la Indigo ceea ce vezi la alții. Dornic să testezi acțiuni noi și apoi să le apreciezi obiectiv, astfel încât să le selectezi pe cele care au potențial, să le îmbunătățești și să le aplici din nou cu rezultate mai bune. Interesat să ai rezultate și profitabilitate, nu să fii spectaculos, amuzant sau interesant. Deschis să te bazezi pe potențialul creator al echipei tale de marketing și al celorlalți colegi din casino. Multe dintre acțiunile de succes își au originea în observații primite de la clienți, direct sau transmise de colegii din frontline sau în sugestii ale colegilor din diferite departamente. Pălăria aurie, rolul nostru de lider. În marketing, nimic nu se face de unul singur și de aceea importanța echipei tale este cu atât mai mare. Construiește-ți echipa cu atenție și exigență. Dacă nu ești mulțumit, nu ezita să faci schimbările necesare, dar asta nu înseamnă neapărat să renunți la oameni, ci să-i ajuți să lucreze așa cum îți dorești. Spune des și sincer cuvintele magice. Te rog, mulțumesc, foarte bine, felicitări! Fii prezent, ascultă, înțelege, discută, apreciază efortul și performanța, nu lăsa neobservate realizările, arată cât de mult contează munca lor pentru succesul casinoului și oferă feedback constructiv. Ajută-ți colegii să se dezvolte atât profesional cât și personal și insistă să lucreze în echipă. Alege să te concentrezi pe partea pozitivă a lucrurilor. Orice problemă are o soluție. Nu orice soluție are o problemă. Încearcă să fii un model și un exemplu pentru echipă și nu le cere să facă lucrurile pe care tu nu le faci. Creează sisteme, metode și proceduri care să-i ajute să abordeze și să execute lucrările cele mai frecvente. Ai încredere în echipa ta, deleagă și observă cum lucrează și în absența ta. Un manager performant este cel a cărui echipă se descurcă la fel de bine și când el nu este prezent. Respectă-ți promisiunile. Și spunând asta, vă anunț că prezentarea mea se va termina atunci când bara albastră se va completa până la ultima căsuță. Străduiește-te să meriți încrederea și respectul echipei tale. Pălăria neagră, rolul de negociator. De foarte multe ori în poziția de marketing manager suntem în situația să trebuiască să negociem. Oferte, recompense, servicii când discutăm cu clienții, bugete și resurse când negociem cu colegii din top management, condiții de lucru și salarii cu membrii echipei, detalii de colaborare cu managerii din celelalte departamente sau prețuri și termene de livrare cu furnizorii și colaboratori. Și așa mai departe. Pentru a avea succes ca negociator, te sfătuiesc să prezinți marketingul ca pe o investiție, nu o cheltuială. În acest sens trebuie să
poți să măsori și să demonstrezi rezultatele acțiunilor de marketing. Concentrează-te pe profitabilitate și pe return of investment. Adoptă stilul de negociere win-win. În cazul nostru, nu este vorba de un joc cu sumă nulă, de la care cineva câștigă din negociere, iar acest lucru înseamnă că celălalt pierde. Scopul nostru comun este de a avea rezultate mai bune, astfel încât să avem o plăcintă mai mare pe care să o împărțim apoi cu toți. Pregătește-ți atent negocierile și ține seama de obiectivele și de partenerii de negociere. Nu pot spune că îmi lipsesc, dar cu siguranță am învățat enorm din negocierile cu organizatorii grupurilor de junket israelieni și italieni cu care am colaborat. Învață și aplică tehnicile de negociere, influențare, persoasiune și persuasiune. În acest sens, îți recomand să-l studiezi pe Robert Cialdini. Negociază cu determinare atunci când trebuie, dar nu face niciodată compromisuri cu ceea ce nu este negociabil. Corectitudinea, etica profesională, valorile brandului, reputația, calitatea muncii tale sau promisiunile asumate. Pălăria roz, comunicator. Marketingul este în primul rând comunicare, iar aici nu este niciun secret. Succesul înseamnă să livrezi mesajul potrivit persoanelor potrivite la momentul potrivit, în modul și pe canalele de comunicare potrivite. Ușor de spus, dar aproape imposibil de făcut. Ca urmare, biroul este cel mai puțin recomandat loc din care să faci marketing pentru un casino live, cu atât mai puțin, poate, pentru săli de jocuri și agenții de pariuri. Încearcă să fii cât mai vizibil, cât mai prezent, informat, pregătit și disponibil pentru comunicare. Este ok să dai mesaje pe grupuri de WhatsApp, dar nimic nu este mai eficient decât conversațiile față în față. Ascultă înainte de a vorbi. Nu uita că a auzi nu înseamnă a asculta, iar a asculta nu este același lucru cu a înțelege. Separă faptele de sentimente și emoții. Concentrează-te pe dialog, nu pe monolog. Pune întrebări și încearcă mereu să adresezi problemele celui cu care discuți. Cu alte cuvinte, vorbește despre el, nu despre tine. Poate nu pare, dar este o mare diferență între a spune cazinoul acordă 10 premii și a spune ai șanse să te numeri printre cei 10 câștigători. Acțiunile de marketing nu vor avea niciodată succes dacă rămân secrete, dacă nu sunt comunicate clienților și staffului cazinoului, și aici este responsabilitatea ta ca marketing manager să organizezi acest proces cât mai eficient. Atenție la reclame! Scopul lor este de a informa corect și de a convinge, nu de a fi spectaculoase, inteligente, amuzante sau eligibile pentru premiile de creativitate acordate în industria publicității. Uneori, ești în situația să reprezinți compania în fața unor publicuri diferite și de aceea trebuie să stăpânești tehnicile specifice de public relations. Comunicarea cu reprezentanții mass media nu este niciodată simplă și nici ușoară și trebuie să fii foarte atent când ceea ce spui și faci apare pe sticlă sau pe print. O imagine spune mai mult decât 1000 de cuvinte și în final îl reamintesc, comunicarea non-verbală transmite mult mai multe informații decât cea paraverbală și cea verbală. În final, o concluzie simplă. Limba română nu este o opțiune, ci o obligație. Contrar unor exemple recente ale unor persoane publice, dacă nu știi să vorbești și să scrii corect, nu poți aspira să fii un bun marketer. Limbile străine chiar ajută, în special engleza. Nu uita că cele mai importante evenimente anuale la nivel mondial, în domeniul nostru, sunt la Londra și la Las Vegas. Pălăria verde, profesor sau trainer. Ca să fii un bun trainer, trebuie să fii mai întâi un bun student. Ca urmare, prima condiție ca să transmiți celorlalți din cunoștințele tale este ca ei să fie convinși că au ce învăța de la tine. Un trainer bun este caracterizat de o serie de elemente precum cunoștințele pe care le are, abilitățile profesionale și cele de trainer, atitudinea deschisă către a transmite ceea ce știe, experiența, metodele și instrumentele de training, carisma, reputația, limbajul și, nu în ultimul rând, cât de la zi este cu cele mai noi informații din domeniu.
Ca urmare, nu înceta să înveți și să fii la curent cu ultimele noutăți din domeniul cazinourilor și domeniile conexe. Străduiește-te să fii mereu mai bun, să știi mai multe, să aplici lucrurile noi despre care ai aflat. Pentru ca acțiunile de marketing să aibă succes, este necesar să le comunicăm colegilor care sunt implicați în execuția lor, dar acest lucru nu mai este și suficient. Ei trebuie să înțeleagă rolul lor, modul cel mai bun în care să execute aceste acțiuni și, nu în ultimul rând, contribuția lor la succesul general. Spre exemplu, degeaba faci reclamă, promoții sau acorzi premii jucătorilor dacă, în general, atitudinea și modul de lucru al angajaților cu clienții lasă de dorit. Ca urmare, colegii au nevoie de training specific pentru fiecare departament în parte. Casino Operations, Live Game și Slot, recepție, casino host, F&B, chiar și security și surveillance. În general, se consideră că oamenii rețin 10% din ceea ce citesc, 20% din ceea ce aud, 30% din ceea ce văd, 50% din ceea ce aud și văd în același timp, 80% din ce spun și 90% din ce spun și fac în același timp. Ține cont de lucrul acesta în trainingurile tale și poate acum ai și o explicație de ce tot mai puțini oameni preferă să citească o carte și tot mai mulți vor să vadă direct filmul. Pălăria albastră, expert. Se știe că una dintre strategiile care conduc la succes este specializarea și concentrarea pe un domeniu limitat în care să fii prima alegere a clienților. În mod similar, un marketing manager care se specializează și devine expert în domeniul său este un mare avantaj pentru casino. Ca urmare, înțelege principiile jocurilor și ale activității de casino. Înțelege cum funcționează un casino în ansamblu și care sunt interacțiunile dintre departamente la toate nivelurile. Înțelege provocările și abilitățile necesare pentru joburile din casino. Cine crede că este ușor să fii dealer de ruletă, ar trebui să poată calcula rapid în minte cât fac 35 ori 19 plus 17 ori 21. Rezultatul corect este 1022 și știu asta pentru că și eu am fost la rândul meu dealer de ruletă acum mulți ani. Identifică principalii factori de succes ai cazinourilor și cum se regăsesc ei în casinoul tău. Înțelege specificul marketingului de casino și cum se aplică în domeniul nostru instrumentele și metodele clasice de marketing și management. Informează-te despre dezvoltările din domeniu. Tehnologia, IT-ul, comunicarea, internetul, toate au acum o dinamică extraordinară și dacă nu le urmărești, nu vei putea profita de avantajele pe care le oferă dezvoltarea lor. Citește tot ce poți legat de domeniul nostru, începând cu revista Casino Life and Business Magazine. În final, un sfat. Fă efortul să te evaluezi corect și obiectiv. Acest lucru nu este simplu, deoarece oamenii au tendința să se supraevalueze. Poate nu știai, dar 84% dintre bărbații francezi se consideră above average lovers și 93% dintre studenții americani cred despre ei că sunt above average drivers. Din păcate, matematica dezamăgește ambele grupuri, pentru că doar cel mult 50% dintre ei pot fi above average. Acestea au fost cele 7 pălării ale unui casino marketing manager. Cercetător explorator, inovator, lider, negociator, comunicator, trainer și expert. Cu siguranță mai sunt și altele, însă ceea ce am vrut să scot în evidență este o idee foarte simplă. Marketingul este un aspect esențial al oricărui business, cu atât mai mult al unui business de casino. Marketingul este o combinație de artă, metodă, logică, talent și inspirație și pentru a avea succes în acest domeniu este nevoie de o serie de lucruri, printre care determinare, pasiune și efort. Am adăugat celor 7 pălării și 7 citate din 7 cărți pe care le-am citit și din care am avut de învățat foarte mult. The success of any casino is truly tied to how effective your marketing is. Este un citat din Understanding Casino Marketing scrisă de Michael McNamee. Marketing is not a department. Harry Beck, Selling the Invisible.
Ads are not written to entertain. John Romero, autorul cărților Casino Marketing și Secrets of Casino Marketing. The casino is a happening. No other place has such an incredible non-stop excitement. Un citat din cartea Jackpot, scrisă de domnul Robert L. Shook. Steve Brown, autorul cărții Gambling and Service, un adevărat manual pentru marketerii de casino, a spus undeva în această carte un lucru extraordinar de important. Our business is gambling and all that implies. It's the gaming experience, it's lust and greed and anticipation. It's fun and excitement and adrenaline. It's hoping to win and expecting to lose, and above us, wanting to have a good time. It's about possibilities because that's what we sell. Possibilities. Dick Castleman, autorul cărții Whale Hunt in the Desert, care prezintă viața și cariera unui casino host în Las Vegas, a spus: There are as many reasons for gambling as there are gamblers, and each has his own preferences for casino treats. Și în final, Dennis Conrad, autorul cărții Conrad on Casino Marketing, a spus la rândul lui: The difference between a good casino executive and a great casino executive is about 10,000 customers interactions. Am adăugat și un al 8-lea citat, alegerea mea de răspuns la întrebarea pe care a pus-o Mihnea Popescu pentru ediția din acest an a forumului de marketing în casino. Cum să atragem jucători noi? Răspunsul nu mai este de mult un secret, pentru că apare chiar în cartea Secrets of Casino Marketing, scrisă de John Romero. Driving casino traffic is an art dominated by promise, clarity and brevity. După cum vedeți, bara indicatoare nu este încă plină, dar eu voi încheia prezentarea înainte de a se completa. Și asta pentru că îmi doresc să dau un exemplu despre ceea ce am spus puțin mai devreme. Fă ceea ce ai promis și dacă poți, încearcă întotdeauna să oferi puțin mai mult chiar decât ai promis. Vă mulțumesc tuturor pentru participare și mulțumesc încă o dată echipei mele care m-a inspirat și m-a ajutat să organizez această prezentare, pe care o puteți găsi în curând și pe site-ul www.andreifrimescu.ro. Vă mulțumesc!